sunt Emanuel și vă invit la un nou episod de Clash of Clans. Uh, Ați văzut și intro-ul de la începutul episodului, sper că v-a plăcut. A fost ideea, de fapt era ideea mea, dar m-a ajutat un coleg, Tudor, ca să-mi descarc aplicațiile de care am avut nevoie, mai exact Legend și Power Director, așa, și mi-a făcut intro-ul, m-a ajutat să mi-l fac. Și m-a învățat cum să-mi fac și să-mi combin intro-urile cu videoclipurile. În acest episod vreau să vă arăt Warul pe care l-am început acum 20 și... ba nu, acum 3 ore a început lupta, adică războiul. Vreau să vă arăt și noul meu clan, Road Next War, pe care l-am făcut împreună cu Killer și cu Ons. Vă invit în clanul meu, dacă credeți că aveți donații bune și sunteți activi, sunteți bineveniți. Nu contează nivelul și tonalul. Așa. Uitați aici. Nu am. Aici am la upgradat un Elixir Storage. Mai am 4 ore și 36 de minute de așteptat. Și Archer Tower-ul o zi și 11 ore. Și tonalul care se va termina în 4 zile și 2 ore. După ce mi se vor găta aceste două, Elixir Storage-ul și Archer Tower-ul, nu știu, eu nu mă gândesc să-mi upgradez Air Sweeper-ul, că nu mă prea ajută și durează și 3 zile și costă și mult. Și mă gândesc să farmez mai mult, să îmi fac resurse pentru Town 7, că o să am nevoie de foarte multe resurse, mai ales pentru Tesle, 2 Tesle, 1.000.000 fiecare și să le upgradez. La Wari conducem pe Wari 9 cu 23/10. Am atacat bine, zic eu, în afară de George, care n-a scos nicio stea. Și pe noi ne-au atacat pe mine. Uitați, m-a atacat cineva. Să vedem ce a făcut. Cu ce m-a atacat. Mama mia. 20 de barbari, 59 de arcașe, 11 giganți, 2 wallbreaker, 3 îngeri și trupe din castelul clanului. Mama. Dar uitați, am o bază bună. E făcută de pe internet, recunosc, dar e foarte bună. Uitați aici. Să văd cu ce și cum m-a atacat. Dăm speed. M-au băgat giganții, spărgătorii, pe urmă îngerii, am mai băgat niște giganți, dar vedeți, eu am avut aici un dragon care m-a ajutat foarte, foarte mult, deci fără dragonul ăla nu știu ce aș fi făcut. A fost foarte bun dragonul. Am și terminat. Vedeți, fără dragonul ăsta nu știu ce mă făceam. Eram gata de mine. Uitați, mai rămas niște arcași și 2 îngeri. Nu au avut ce face, clar. Și gata. Nici o stea nu mi-a scos. Mi-au atacat la Flori, Forța i-a scos o stea, numărul 2, la Andrei 3 stele, mie niciuna, la Ons niciuna, la Robert și la Joker 3 stele și la Cătă niciuna. Și noi am dat atacuri faine și vreau să vi-l arăt pe acesta lui Euclau. Eu zic că un atac foarte bun. Deci a atacat un ton al 8, cu toate că era ruș, avea o bază bună, aranjată bine. Uitați cu ce l-a atacat. Cu 9 dragon, 4 hogi, trupele în castelul clanului, rege și poțiuni de fulger. Așa, tropa draconii acolo sus. Mai introdus baroane și hogi ca să elimine un air defense. I-a eliminat între timp și celelalte două, de aici, de aici. Așa, și de aici au fost ușor. Distrus mortarul și Archer Tower și au mers la Tonal. Da. Nu știu ce să... Uitați aici, mai am niște trupe la făcut, am pus niște trupe, vreau să dau un atac mai încolo.
Ne-am adunat ceva în clan, uitați, suntem deja 18. Chiar dacă mai și membrii mai slabi, uitați, a venit astăzi Alex Câră 7 de nivel 55 și Town Hall 8. Era și ăsta, dar n-am ce face. Așa. Danny Junior a venit ieri, ăsta nu e rush, are Town Hall 8 și 84 nivel. Uitați ce bun e ăsta. La ziduri e mai rush, dar în rest e bun. Așa, la ori mai am un atac pe care eu zic să-l dau la numărul 7. Vreau să dau pentru resurse, 67k de fiecare. Da, pe urmă, după ce o să mi se termine de upgradat Town Hall-ul, mă gândesc episodul următor să-l fac următorul episod. Să-l fac când se termină Town Hall-ul de upgradat peste 4 zile și 2 ore, ca să vă arăt ce să-mi fac de aici. Mă gândesc să-mi fac mai întâi Teslele și tunurile și arcașele și zidurile și mortarul. Astea o să fie primele. Și o să încerc, bineînțeles, să fac și King-ul, dar mă cam costă 10.000 de elixir negru. Deci de la resurse mai trebuie să-mi fac Dark Storage și Dark Elixir Drill. Da. Nu știu ce să vă mai arăt. Cam atât, nu știu, chiar nu mai știu ce să vă mai arăt. Așa. Îndată fac nivel 45, am 41 de stele la War. Vreau acum să mă mențin în Silver 1, ca după ce o să mi se upgradeze Town Hall-ul, să promovez în... Stați așa, în Gold 3 vreau să promovez și să rămân acolo, să mă mențin acolo în Gold 3. Așa. Cam atât a fost și cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Puteți da un like, un subscribe la canalul meu Steve KOK. Și dacă v-a plăcut și clanul, dacă vă place și clanul și membrii care sunt în el, puteți să veniți, vă așteptăm. Să aveți donații, deci să donați bine tot timpul și să fiți activi. În rest, ce să aveți o experiență mai cât de cât. Că nu contează ce Town Hall aveți sau ce știu eu, Town Hall sau dacă sunteți maxați sau oraș, sunteți binevenit în clan. Puteți să le spuneți și prietenilor de clanul nostru, Ronextoar, și să veniți și dumneavoastră. Da. Cam atât a fost și cu episodul acesta. Mă numesc Emma și până episodul următor vă salut și vă urez numai bine.